Mă bucur să vă spun și eu pacea Domnului. Bine ați venit la închinare. E o privilegie frumoasă pentru mine ca vineri seara, chiar dacă soarele nu a apus, e un număr destul de frumos de închinători care vin și își dedică timpul lor lui Dumnezeu. Vă apreciez pentru lucrul acesta și îmi doresc din toată inima ca întregul sabat și mai ales când mâine seară va apune soarele peste sabat să aveți simțământul acela real că v-ați întâlnit cu Domnul Hristos. Pentru început, îmi place uneori să arunc o mică provocare în comunitățile pe unde merg. Și vreau pentru început să deschid scripturile în Psalmul 27. Îl cunoașteți? Psalmul 27. Sunt convins. Probabil că sunt multe versete din psalmul acesta care ne sunt destul de cunoscute. Știți că majoritatea psalmilor au fost scriși de către David. Perioada în care David scrie acești psalmi, sau majoritatea dintre ei, n-a fost o perioadă de liniște, de meditație, când era și el într-un concediu sau când se retrăgea undeva liniștit. Majoritatea dintre ei au izvorât din frământările, durerea și necazul lui. Știți că aproape 13 ani David a trebuit să fugă de Saul. Știți că uneori a fost la limită David cu multe lucruri? La limită. Nu știu dacă și noastră ați trecut vreodată să fiți la limită. Știți, e ușor să vorbești fie de aici de la Amvon sau când ești undeva la școala de sabat sau când stai cu scripturile deschise, spui, Doamne, așa ar trebui să fim, așa ar trebui să fim, asta ar trebui să facem. Și câteodată te gândești, Doamne, e ușor să spui, dar în realitate cum este? E foarte greu. Și știți, vreau să vă citesc versetul 1 din Psalmul 27. Domnul este lumina și mântuirea mea, de cine să mă tem? Domnul este sprijinitorul vieții mele, de cine să-mi fie frică? Și mai departe, cuvintele vă sunt cunoscute. Era un moment, contextul puțin Psalmului 27, când efectiv David simțea că nu mai suportă. E adevărat, știi că trebuie să-ți iubești ce? Vrășmașul. De multe ori Saul și cel puțin de două ori Sfânta Scriptură ne spune că Saul a fost două momente când recunoaște că a greșit înaintea lui David și spune, fiule, eu sunt vinovat, tu ai dreptate. Și de fiecare dată David s-ar fi așteptat în momentul acela Saul ce să facă? Să pună punct durerii și suferinței lui și să spună omule, te las libertatea, mergi mai departe în liniște. Dar după ce Saul se întorcea, Duhul cel rău din nou venea peste el și din nou prigoana, din nou, să spunem așa, despărțirea de familie a lui David și toate celelalte lucruri. Și spune Scriptura la un moment dat că David, văzând lucrurile acestea, spune următoarele cuvinte, versetul 4. Un lucru cer de la Domnul și îl doresc cum? Doamne, mi-l imaginez pe David că într-o seară, când după ani și ani de fugar, de alergătură, departe de familie, departe de odihnă, departe de liniște, ce bine era când era la unde? Era la oi. Doamne, credeți, o mică paranteză, i-a părut vreodată rău lui David că a ajuns într-un timp nepotrivit acasă, când Samuel era acasă cu cornul de unde lemn așteptându-l? A regretat vreodată David? Nu era mai ușor? Unde era mai ușor? Dom'le, să stai liniștit cu oile, să fii meditativ, să scrii acolo frumos, să cânți, fără să fie nu știu ce probleme sau pericole. Mai venea un urs, mai venea un lup și așa mai departe, dar foarte rar. Decât în fiecare clipă să fii stresat ca nu cumva Saul să te prindă. 13 ani. Și vreau să spun că David niciodată nu a regretat ungerea respectivă. Și spun așa, mi-l imaginez, repet, pe David că se așează undeva într-o seară pe genunchi și începe să se roage, Doamne, scapă-mă de vrășmașul acesta că m-am săturat. Ce spuneți? Un lucru doresc și îl doresc fierbinte de la Domnul. Doamne, să pun și eu cap undeva pe pernă. Vreau să vă spun că nu numai David era stresat, erau 600 de oameni lângă el. Erau și aceștia stresați. La un moment dat când David este aproape de Saul și Saul dormea, unul dintre ofițerii lui spune, Doamne, Domnul ți l-a dat în mâna ta, omoară-l și
curmă chinul acesta și gata. Și tu stresat și noi stresați, alergăm, familie, n-au niciun loc, nu avem unde să mâncăm și noi liniștiți. Curmă pentru odată pentru totdeauna suferința aceasta. Și David spune, îmi pare rău, nu pot să o fac. De ce? Și dați-mi voie să citesc versetul 4. Un lucru cer de la Domnul și îl doresc ferbinte. Aș vrea, ce aș vrea? Să locuiesc unde? Îl știți? Toată viața mea în casa Domnului. Ca să văd ce? Frumusețea Domnului. Fiți puțin atenți. Când ați citit versetul acesta, știați cam cum arăta casa Domnului atunci? Să nu vă imaginați că era o clădire frumoasă, superbă, unde puteai să mergi aer condiționat, liniștit și așa mai departe. Era un biet cort. Înțelegeți? Un biet cort era. Aia era casa Domnului. Și spune David, aș vrea să stau toată viața mea în casa Domnului. De ce? Care este motivația? Și de ce am început poate meditația din seara aceasta cu acest psalm? Știți, când am intrat în sală, multe amintiri au început să-mi vină înainte ochilor legat de comunitatea, de sala aceasta, de frații care acum 20 de ani de când am plecat de aici, tinerii care sunt, unii parcă par neschimbați, alții s-au schimbat. Oare de ce venim la biserică? De ce ne luptăm să venim la biserică? De ce credeți? De ce dorea atât de mult David să vină în casa Domnului? Nu era nici pastor atunci, nu era nici corul nu știu de care ca să cânte, nu era nici un program la cort. Era doar o simplă ceremonie, aproape zilnică era aceeași ceremonie, dar David spune să văd frumusețea, a cui să văd? A Domnului. Și știți ce înseamnă expresia aceasta, să văd frumusețea Domnului? Să văd și să cunosc ce? Caracterul lui Dumnezeu. Și știți de ce dorea David lucrul acesta? Pentru că știa foarte bine David că în natura lui umană niciodată nu avea sau nu va putea să-l iubească pe cine? Pe Saul. Niciodată. Nu știu dacă dumneavoastră în timpul săptămânii vă dați seama de limitările pe care le aveți. Să iubim pe vrăjmași. Un exemplu. Să ne purtăm nu știu cum. Dom'le, așa este, așa ar trebui. Dar nu pot. Suntem limitați. Nu putem. Nu e natura mea, nu este natura dumneavoastră. Și atunci ce fac? Ca și David, cer un singur lucru și îl doresc fierbinte, să fiu aici, să-l văd pe el, pe Hristos, caracterul lui să fie caracterul meu. Și atunci când stau în fața lui Saul și prietenul meu spune, ucidă-l și suferința s-a curmat, să am puterea să spun nu, pentru că Hristosul din mine nu mă lasă să fac lucrul acesta. De asta sunt aici în templu. De asta vin aici în biserică sabat de sabat să văd frumusețea Domnului, să mă pot bucura, să-L pot cunoaște pe El, să am puterea ca săptămâna următoare când merg undeva și sunt provocat și vin încercări, să știu, să spun și să fac ca Iisus. Îl admir pe David, vă spun cu cea mare sinceritate, îl admir să stai în fața lui Saul și să nu-l omori, pentru că el privea ce privea. David, frumusețea Domnului. Mă gândesc în seara aceasta, știu că de fiecare dată când mergem spre biserică, spre adunare, sunt și câteva gânduri ale noastre. Care este lucrul pe care îl cereți de la Domnul? Dacă ar fi în seara aceasta ca Domnul să vă răspundă, care ar fi? Sunt multe, poate. Însă m-aș bucura și repet ceea ce spuneam la început. M-aș bucura atât de mult să puteți să vedeți frumusețea lui Dumnezeu, al Domnului Hristos, și să vă asemănați cu El, să știți să călcați pe urmele lui Hristos, ca în săptămâna care urmează oamenii să vadă, așa cum se spunea și în dreptul apostolilor, când erau înaintea Marlii Sinedru, au fost cu Iisus, oamenii să vadă că umblăm și suntem cu cine? Cu Domnul Hristos. Aș vrea să mai cântăm în seara aceasta, asta a fost doar o introducere și o provocare și vreau ca să cântăm imnul 579.
E un imn care mie îmi place foarte mult, este despre sabat și sper din toată inima să-l cântăm cu toată inima și cu bucurie. 579. O Sfânt Sabat. Amin. Sabatul acesta este dedicat spiritului profetic. Știu că și în urmă cu câteva luni de zile, două luni și jumătate, ați mai avut un sabat dedicat pe aceeași temă. Însă aș încerca sabatul acesta să plec de la o premisă. Când vorbim despre spiritul profetic, nu vorbim numai despre Ellen White. Da? Domeniul este mult mai larg decât Ellen White, spiritul profetic. În același timp, cred că de prea multe ori s-a vorbit, sau în încercarea noastră de a o proteja puțin pe Ellen White, de loviturile din exterior, am făcut undeva un zid și ne-am, specializat în a o proteja. Și foarte mult atunci când vorbim despre spiritul profetic, încercăm să argumentăm că ea a avut darul profeției. Este bine. Însă cred că există o altă problemă mult mai mare și mă refer la cei care sunt membri adventiști de ziua șaptea. Eu cred că majoritatea dintre noi credem că ea a avut darul profetic. Însă ce facem cu această informație? Cum ne raportăm la această informație?
cât de important este pentru noi darul profetic pentru viața personală și pentru viața de familie. Una este, da, să recunoști, Ellen White a avut darul acesta, și alta este ca în viața ta proprie să poți aplica principiile pe care Dumnezeu le-a dat prin Ellen White. De aceea, în seara aceasta, aș dori să deschid scripturile împreună cu dumneavoastră și m-aș bucura dacă și dumneavoastră veți deschide Biblia în Cartea Judecători. N-am să încep cu un profet, Samson, Judecători, capitolul 15. De aici am să citesc pasajul pentru seara aceasta. Samson nu a fost un profet, ci a fost un judecător. Însă principiul pe care vreau să-l extrag din pasajul acesta îl pot aplica puțin și la Ellen White și la noi înșine. Citeți împreună cu mine Judecători, capitolul 15, începând cu versetul 9. Atunci filisteinii au tăbărât în Iuda și s-au întins până la Lehi. Bărbații lui Iuda au zis: pentru ce v-ați suit împotriva noastră? Ei au răspuns: ne-am suit să legăm pe Samson ca să-i facem așa cum ne-a făcut el nouă. Atunci 3.000 de bărbați s-au pogorât la crăpătura stâncii Etam și a zis lui Samson: nu știi că filisteenii stăpânesc peste noi? Ce ne-ai făcut deci? El le-a răspuns, Samson a răspuns: le-am făcut așa cum mi-au făcut și ei mie. Vă sună cunoscut principiul acesta, da? Ei i-au zis: noi ne-am pogorât să te legăm ca să te dăm în mâinile filistenilor. Samson le-a zis: jurați-mi că nu mă veți omorâ. Ei au răspuns: nu, vrem numai să te legăm și să te dăm în mâinile lor, dar nu te vom omorâ. Și l-au legat cu două funii noi și l-au scos din stâncă. Haideți puțin, chiar dacă dumneavoastră cunoașteți destul de bine pasajul, haideți să vă spun puțin contextul legat de pasajul pe care l-am citit. Știți foarte bine, Samson are o chemare specială din partea lui Dumnezeu pentru o lucrare specială, ajunge undeva la vârsta tinereții și ca unul care, haideți să spunem, își ascundea anumite vicii părinților, îi plăcea foarte mult să meargă prin vii, da? Îi plăcea să mănânce struguri sau chiar să bea rodul strugurului, îi plăcea să mai facă câte o escapadă dincolo de graniță și să meargă la Timna și să se bucure cu ce? Că pocăiți oricum nu știu să se distreze și el se distra acolo. Interesant este faptul că îi plăcea să se distreze dincolo de graniță, dar nu rămânea acolo, ci venea din nou acasă și ca unul care era pus deoparte de către Dumnezeu, până când vine ziua și spune părinților: tată, mamă, vreau să mă căsătoresc, este ea, nu e adventistă, nu este creștină, nu este iudaică, evreică, nu mă interesează, eu o iubesc și gata. Insistența părinților, argumentele părinților pentru el nu înseamnă absolut nimic. Merg foarte bine la fată, știți ce se întâmplă în vii, el se abate puțin fără știrea părinților, acolo este un leu, îl omoară cu mâinile libere, când se întoarce găsește miere de albine la leu și când are loc nunta, nunțile pe vremea respectivă nu erau ca nunțile de astăzi, câteva ceasuri te uiți și gata, s-a terminat nunta. Dura câteva zile. Și la un moment dat, pentru că nu știu cum era bucuria filistenilor pe acolo, mă înțelegeți? Însă în cadrul acela Samson se simțea puțin așa mai stingerit și pe inima lui stătea foarte multă experiența pe care el a avut-o undeva în vii. Și la un moment dat, pentru că era obiceiul ca la astfel de evenimente să se spună și ghicitori, domnule, aruncă și el o ghicitoare și spune: te vă provoc. Și dacă știți să-mi răspundeți până la sfârșitul nunții, voi să-mi dați 30 de schimburi de haine. Dacă nu, îmi veți da voi mie. Și gata, hai să facem nunta puțin mai atractivă. Spune ghicitoarea și spune ghicitoarea. Era și un om înțelept, Samson. Și spune ghicitoarea: păștea, ce te mai arde de nuntă? Nici tu masă, nici tu băutură. Stăteau acum să gândească la asta. Zilele treceau, se apropia finish-ul și atunci au mers și a spus soției lui Samson: dacă nu, să știi că rămâi fără viață. Și beata femeie, pe lângă Samson, spune până când află răspunsul, trimite răspunsul, ăștia bucuroși,
Gata, știm răspunsul. Samson și-a dat seama cam de unde vine răspunsul și la un moment dat își lasă nevasta, omoară 30 de filisteni, le aduce hainele și pleacă, fără să se bucure de soția lui. La un moment dat, tata socru, bucuros, domnule, am scăpat de pocăitul ăsta și așa mă gândeam că dacă vrea, va trebui să merg la o petrecere, cu el nu prea am ce să fac cu petrecerea, mai bine o dau unui filistean. Așa că el își ia propria fiică și o dau unui filistean. Când vine dorința lui Samson și să-și vadă soția, ce face? Hai să merg la soție. Soția spune, îmi pare rău, dar asta este. Nu se poate. A fost dată. Supărat, știți foarte bine, prinde vulpile, face prăpăt. Filistenii, cine a făcut lucrul acesta? Samson. Arde casa soției, fostei lui soții. Când Samson aude lucrul acesta, îi prinde și bate. Acesta este contextul. Și la un moment dat, după ce îi bată pe filisteni, și aici vreau să fiți puțin atenți, după ce îi bată pe filisteni, spune Scriptura că Samson se ascunde într-o stâncă. Atunci filistenii au pornit să-l caute pe Samson. Și l-am dat cei din Iuda, spunându-le, ce căutați pe aici? Că noi până acum v-am dat cereale, ne-am supus vouă și așa mai departe. De ce veniți cu gând de război, cu supărare peste noi? Că noi nu v-am făcut nimic. Samson se ascunde undeva pe aici. Dați-l pe Samson și ok. Cei din Iuda află unde este Samson și merg la Samson și vreau puțin să fiți atenți dialogul acesta între Samson și cei 3.000 de bărbați din Iuda. Ce credeți? Știau cei 3.000 cine este Samson și de chemarea lui? Ce spuneți? Știa sau nu știa? Chiar dacă nu fusese niște experiențe foarte mari, dar în popor se dusese vestea, acesta este Samson, ce s-a întâmplat înainte de nașterea lui, experiența de atunci și așa mai departe. Lucrurile acestea erau cunoscute, da? Și cei 3.000 de iudei vin la Samson și spune, omule, i-ai provocat. Ce ai făcut tu undeva acolo la ei acasă și știm cum a fost chemarea ta, noi vrem să te urmăm, este momentul să fim alături de tine, noi am adus armele, să fii liderul nostru, să fii în fața noastră, tu să ne conduci și să ne eliberăm de sub jugul acesta al filistenilor. Așa au spus iudeii. Vin iudeii, 3.000 de bărbați la Samson și spun așa, omule, tu știi că ei stăpânesc peste noi. De ce i-ai deranjat? De ce i-ai deranjezi? Întrebarea pe care o am în seara aceasta este următoarea. De ce credeți că cei 3.000 de iudei n-au vrut să se alăture lui Samson și să-l pună în fruntea lor și să se elibereze de jugul filistean? De ce? Știau de chemarea lui, repet. Știau că este pus judecător. Într-un fel este chemat. După întâmplarea care va fi atunci când Samson a fost față în față cu filistenii, din momentul acela este oficial pus judecător peste întregul Israel. De ce nu s-au alăturat? Cu toate că știau cine este el și de chemarea lui, de ce n-a fost alături de el? Fac o mică paranteză. Am zis că plec de la o premiză în seara aceasta și întregul sabat. Știm cine este Ellen White. Deci nu mă refer la cei care au dubii în mintea lor sau au niște semne de întrebare. Dom'le, suntem convinși că femeia aceasta, slabă cum era ea, a avut o chemare din partea lui Dumnezeu. Și am o singură întrebare și vreau să pornesc cu această întrebare pentru întreg sabatul. Dacă știți că ea a avut o chemare, o lucrare, de ce ne este greu să ne alăturăm ei? De ce? Să nu vă imaginați că cei 3.000 de iudei au spus, omule, nu credem în chemarea ta, nu credem în puterea ta supranaturală, nu credem în calitățile tale de lider, nu credem în harisma ta și așa mai departe. Nu, iudeii credeau lucrul acesta, dar n-au vrut să se alăture lui Samson. De ce? O privesc pe Ellen White și spun așa, dom'le, Ellen White, așa este, ceea ce scrie foarte bine, a fost condusă de Duhul Dumnezeu, chiar dacă au mai fost anumite lucruri sau sunt anumite întrebări la care nu știu să răspund și iudeii
a fost o scuză pentru iudei înaintea Domnului de escapadele lui Samson și să spună: omule, noi nu te putem urma pe tine, nu poți să fii liderul nostru, că tu ai mâncat de acolo de unde nu trebuia să mănânci, pentru că tu ai vrut să te căsătorești cu o filisteancă, pentru că, și așa mai departe, scuzele acestea îi îndreptățea pe cei 3.000 de iudei să nu-l urmeze pe Samson? Îi îndreptățea sau nu? Nu. Ar fi trebuit, acum era momentul ca să se elibereze de sub jugul filistean, să-l așeze pe Samson, să-l urmeze pe Samson, să pună mâna pe arme. Dar n-au făcut-o. Și de multe ori îmi pun întrebarea și mi-o pun mie însumi. La atâta cunoștință, la atâta lumină, cum ne place nouă să spunem, care o avem din partea lui Dumnezeu, atât din Spiritul Profetic cât și din Sfânta Scriptură, cunoaștem atât de mult. Vrem reformă, vrem redeșteptare, e adevărat sau nu? Vrem, le vrem, dar iertați-mă, o spun în dreptul meu pentru că nu vă cunosc pe dumneavoastră. Le vrem, dar nu ne alăturăm lor. Doar așa de departe să le vedem. Vrem o îmbunătățire a vieții noastre, vrem să fie altfel în sabat, vrem să viața noastră spirituală să fie altfel, vrem ca viața de familie să fie puțin mai altfel, le vrem altfel. Dar nu să facem și pasul. Ne vine greu. Ne vine foarte greu să o facem. Vreau să vă dau în seara aceasta trei motive pentru care iudeii nu au vrut să se alăture lui Samson. N-au vrut redeșteptarea, cum zicem noi, n-au vrut reforma. Știți care au fost cele trei motive? Primul, erau lași și fricoși. Și vreau să țineți minte lucrul acesta pe care îl spun. Înainte de a intra în țara promisă, Dumnezeu l-a dat o singură poruncă. Mai țineți minte porunca pe care Dumnezeu l-a dat-o? Evreilor, celor 12 triburi. Când veți intra în țara Canaan, ce veți face? Ce o să faceți? S-o cuceriți, da? Toți păgânii să fie îndepărtați. Era timpul judecătorilor acum, da? Știți ce se întâmpla? Ce s-a întâmplat în momentul acesta, după câteva sute de ani de la intrarea în Canaan? Ținta aceasta, obiectivul acesta, fusese șters din mintea lor. Nu mai aveau nicio dorință ca să îndepărteze pe păgâni de pe teritoriu sau de pe pământul pe care Dumnezeu le-a promis ferm că va fi al lor. Nu mai aveau această dorință. Stau și mă întreb astăzi, ultima făgăduință pe care Dumnezeu sau Domnul Hristos, ultima misiune, da? Ultima poruncă, dacă vreți, pe care Mântuitorul a dat-o ucenicilor: duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui, Fiului și Duhului Sfânt, da? Nene, știm că avem obiectivul acesta, știm că acesta este ținta, dar să ne fie cu iertare. Știți care ne este ținta multora dintre noi? O facultate bună, un job bun, un salar bun, o familie bună, o pensie bună. Iertați-mă, acestea sunt obiectivele noastre, în primul rând. Confortul nostru, siguranța noastră, nu mai este... Noi vorbim despre ele, adevărat. Așa trebuie să spunem noi de la Anvon, ca adventiști de ziua șaptea, așa trebuie să le spunem. Astea sunt, dacă ai fi întrebat pe cei 3.000 de iudei, care este obiectivul, care este porunca, domnule, noi ar trebui să... Niciun păgân ar mai trebui să mai fie aici, așa a promis Dumnezeu, așa ne-a poruncit nouă Domnul. Dar... E altfel acum. Al doilea motiv pentru care iudeii nu s-au alăturat lui Samson. Știți care este al doilea motiv? Obiceiurile, tradițiile filistene deveniseră obiceiurile și tradițiile lor. Vă dau decât un singur exemplu. Atunci când Samuel este așezat ca profet în Israel, este uns de către Dumnezeu, are loc în 1 Samuel capitolul 4 lupta aceea cu filistenii și chivotul Domnului este pierdut sau este... uitat pe câmpul de luptă, este lăsat pe câmpul de luptă și ajunge în mâinile filistenilor. La un moment dat, filistenii vor să dea înapoi carul. Și știți cum? După metoda lor filisteană, ei pun carul și îl trimit înapoi în Israel.
când peste câțiva zeci de ani David vrea să ia chivotul și să-l aducă la Ierusalim, când s-a întâmplat cu Uza, mai țineți minte care a fost metoda pe care a folosit-o David în aducerea chivotului? A fost metoda filisteană sau metoda evreiască? Da? De asta s-a întâmplat cu Uza ceea ce s-a întâmplat și David a spus, nu, chivotul acesta nu. Vedeți că obiceiurile și tradițiile filistenilor deveniseră ale lor. Aș vrea cu sinceritate, dacă am avea doar, să spunem așa, sinceritatea de a vorbi cu noi înșine și cu Domnul, cumva tradiții sau obiceiuri din afară devin și tradițiile noastre și obiceiurile noastre? Nu ne mai interesează. Așa e, merg, asta este trendul, da? Asta este moda, este drumul. Așa se face, biserica, nu avem ce să facem. Îmi pun întrebarea, nu cumva, să-mi fie cu iertare că am curajul acesta să fac această asociere, nu cumva am ajuns și noi ca cei 3.000 de iudei, am vrea să ne eliberăm, am vrea să nu mai fim sub jugul filistean, dar nu mai avem puterea. Nu că n-am vrea, am vrea, dar nu se poate. Și l-ai pe Samson, dovada vie, și cred din toată inima că ce s-a întâmplat înainte de aceste versete, ce s-a întâmplat la Timna, da? Cu cei 30 de filisteni omorâți, cu vulpile, cu ce așa mai departe, acestea erau mici semne pe care Dumnezeu le-a dat poporului să vadă în Samson liderul de care aveau nevoie. Și Dumnezeu a dat bisericii adventiste o lumină mai mică spre o lumină mai mare. Ce facem? Și interesant, tot la punctul 2, chiar dacă filistenii uneori erau destul de duri, țineți minte lucrul acesta, că evrei chiar găseau scuze la duritatea filisteană dacă această duritate nu se abătea asupra lor. Înțelegeți? Dacă alții sufereau datorită filistenilor, dar nu sufereau ei, găseau o scuză pentru acest lucru. Și ultimul, un al treilea motiv pentru care evreii, cei 3.000 și nu numai cei 3.000, nu au vrut să se alăture lui Samson, este următoarea. Mai mult doreau să fie sub jugul filistean decât să asculte de Dumnezeu. Deci mai mult doreau să fie sub mâna păsătoare a filistenilor decât să asculte în totalitate de Dumnezeu. Veniți ca și noastră la biserică, ca și mine la biserică, dincolo de predica care trebuie să fie spusă vineri seara și așa mai departe. M-aș bucura atât de mult fiecare dintre noi. Țin minte când am intrat în biserica adventistă, în urmă cu 25 de ani, 26 de ani, de atunci Domnul Iisus vine curând, Mântuitorul vine și tot trecut 26 de ani, n-a venit. Și parcă și mersul nostru la biserică a devenit așa un fel de ritual. Dom'le, vineri seara, n-am ce să fac, că acasă nu pot să stau, că m-am obișnuit vineri seara să vin la biserică. Ascultăm și noi o predică bună și dacă avem și o predică bună, parcă îi mulțumim Domnului pentru predica bună, să dădea Domnul să fie și a doua zi o predică bună, să fim bucuroși, corul să știe să cânte bine, să ne umplem așa cu multă pentru suflet și să fie un sabat frumos. Și ne-am obișnuit în felul acesta. Nu mai avem curajul să ieșim puțin din ritualul acesta și să facem ceva extraordinar pentru Dumnezeu. Ne place așa puțin. Și dacă este totul frumos și ok și suntem satisfăcuți din punct de vedere interior, totul este bine. Și stau și mă întreb, nu cumva am uitat obiectivul pentru care suntem în biserica aceasta? O spun în dreptul meu. Nu cumva la un moment dat atât de mult ne place și vreau să vă spun puțin legat de Samson. Știți de ce sărea Samson și mergea la Timna destul de des? Pentru că locul în care stătea era foarte aproape de graniță. Și vreau ca să prindeți un lucru spiritual. Cu cât ești mai aproape, noi spunem că sunt lucrurile albe și negre, dar există o fantă destul de mare gri. Nu știi dacă o fi bine sau nu o fi bine lucrul acela. Și aia este partea de gri, de graniță între negru și alb.
Și de multe ori, cei care ne apropiem foarte mult de granița aceasta, avem tendința, și ce să facem? Să trecem granița unde? Spre partea unde n-ar trebui să fim. Ăsta a fost Samson. Mă înțelegeți? A întins coarta de multe ori. N-aș vrea să fiu în felul acesta. N-aș vrea să pierd obiectivul. N-aș vrea la un moment dat obiceiurile pe care le văd la un moment dat. Și pentru că unii dintre noastre vă cunosc și vă știu de ani buni, acum 20 și ceva de ani, la anumite lucruri, domnule, nici prin gând nu-ți trecea că o să fie vreodată în biserică. Iar astăzi? Iar astăzi? E ceva obișnuit. N-aș vrea să dau exemple. Și îmi pun întrebarea, dacă Domnul mai îngăduie viață pe pământul acesta, copiii noștri, peste 20 de ani, oare ce vor vedea în biserica aceasta? Dacă tot tradițiile, obiceiurile, formele pe care le vedem în partea cealaltă, încercăm să ne le însușim și noi, domnule, să fim și noi, că să nu fim chiar atât de... Și atât de mult m-am gândit la al treilea motiv, mai mult să fii sub mâna păsătoare, mai bine este să fii sub mâna păsătoare. Domnule, îți vine filisteanul, îți caută prin cămară, îți ia tot ce trebuie, îți ia și hainele, îți ia și alimentele, dar cel puțin nu ești gata, ce să faci, să asculți de Dumnezeu. Mai bine lucrul acesta. Îți ia, o să-mi las și ceva cu ce să trăiești, dar nu trebuie să asculți de Dumnezeu în totalitate. Mai bine este să asculți de Domnul. Și sunt pe final. Samson este legat cu funii noi. Apropo, știți de unde era obiceiul acesta cu funile noi să pună, să lege pe Samson? Iudei, 3000 de iudei au luat funii noi ca să lege pe Samson. Știți de unde era obiceiul acesta cu funile noi? De la vecinilor filisteni. Și l-au prins pe Samson. Spune Scriptura, l-au adus în fața filistenilor și vreau să prindeți puțin scena aceasta. Cred că a fost din toată viața lui Samson, capitolele 13, 14, 15 și 16, sunt patru capitole din Cartea Judecător despre viața lui Samson. Cred că a fost cea mai umilitoare experiență pe care poporul evreu a putut să o trăiască. Imaginați-vă că filistenii n-au avut curajul ei să meargă să-l prindă pe Samson. I-au trimis pe iudei să facă, știind că Samson, fiind iudeu, nu avea curajul să-i omoare. Și vin 3000 de iudei cu Samson legat și vin în fața filistenilor. Și vreau să vă imaginați ce au gândit filistenii atunci. Omul care putea să fie liderul lor este trădat de către propriul lui, de către propriul popor. Nu cred că a fost o scenă mai umilitoare la care cei 3000 de bărbați să fi fost trăit. Și în momentul când probabil că filistenii s-au apropiat, spune Sfânta Scriptură că Samson ce a făcut? Doar a despărțit mâinile și funile ca niște ațe și țineți mai departe minte ce se întâmplă. Are loc o bătălie, are loc o luptă. Cu ce s-a luptat Samson? Ce a luat Samson în mână? Mai țineți minte? Și vreau să vă întreb, de ce o falcă de măgar? De ce este amintit amănuntul acesta, falcă de măgar? Care este motivul? Cred că evreii, cei 3000 de evrei, nu se topiseră de acolo, mă înțelegeți? Nu cred că plecaseră atât de repede cei 3000 de evrei. Probabil că au asistat. Mă doare să spun, dar asta este realitatea. Dumnezeu s-a folosit de o falcă de măgar în locul celor 3000 de evrei. Pentru mine este o rușine, vă spun sincer. Aș fi putut eu să lupt, dar Dumnezeu s-a folosit de o falcă de măgar. Mai de folos a fost o falcă de măgar, un craniu de măgar, decât cine? Decât cei 3000 de evrei care stăteau neputincioși și n-aveau curajul ce să facă, să se implice în lupta aceasta. Din momentul acesta vă spun, după această luptă câștigată de către Samson, devine oficial judecător peste întregul Israel. Și el este judecător timp de 20 de ani. 20 de ani
cei 3000 de iudei plus ceilalți izraeliți mai departe cu capul plecat. Undeva sunt convins că se rugau: Doamne, dacă s-ar putea să ne scoți de sub povara aceasta, n-am mai vrea să fim, am vrea și noi liberi, cum au fost părinții noștri, cum ne povesteau și așa mai departe. 20 de ani de rugăciuni de felul acesta. După 20 de ani se întâmplă ceva. Știți experiența cu Dalila, nu mai repet. Samson își pierde părul, își pierde și puterea, este la râșniță, părul începe să-i crească și vine un moment când filistenii au vrut atât de mult să-l umilească pe Samson și, bineînțeles, pe Dumnezeul lui Samson în același timp. Și l-au scos pe Samson la niște jocuri. Și în timp ce Samson era acolo, spune Sfânta Scriptură că Samson s-a rugat. A luat cei doi stâlpi care susținea întregul complex. Domnul i-a dat din nou puterea pe care el o avea înainte, a strâns cei doi piloni și toată structura s-a pogărât peste toți domnitorii filistenilor care erau acolo. Și apropo, știți câți filisteni au murit atunci? Câți? 3.000 de filisteni. Oare 3.000 de iudei cu 20 de ani înainte? 3.000 de filisteni acum. Dacă cei 3.000 de iudei ar fi pus mâna pe arme cu 20 de ani înainte și l-ar fi urmat pe Samson fără să găsească motive, să spună: domnule, n-am vrea să-l urmăm că am văzut la el nu știu ce, nu prea este spiritual, nu prea nu știu ce, am găsit pe Google noi acolo că nu scrie cum trebuie, a mai fost o mărturie din asta care n-ar mai fi trebuit și așa mai departe, lista ar putea să continue. De asta nu vrem să-l urmăm pe Samson. Dacă cei 3.000 de evrei ar fi pus atunci mâna și ar fi vrut să-l urmeze pe Samson, cei 3.000 de domnitori n-ar fi murit după 20 de ani, ci cu 20 de ani înainte. Încă 20 de ani sub povara filisteană. Acum, pe final, îmi pun întrebarea mie însumi și vă pun și dumneavoastră. Avem atâta lumină din partea lui Dumnezeu. Am putea să citim și să cunoaștem atât de multe. Am putea să facem multe lucruri. De ce ne este greu să ne alăturăm? Și când spun să ne alăturăm, nu, dar eu cred, știu. Pune în practică tot ceea ce citești. Tot ceea ce Dumnezeu îți descoperă în cuvântul Său, în Scriptură, în Spiritul Profetic. Alătură-te cuvântului și împlinește-l. Ce te împiedică? Păi știi că am mai auzit una, păi și despre Scriptură am auzit că sunt și câteva greșeli prin Biblie pe acolo, parcă traducerile nu sunt așa cum ar trebui să fie traducerile și parcă și începem, în loc să ne luptăm pentru viața veșnică, în loc să ne luptăm ca Hristos să vină cât mai repede, ne luptăm între noi pentru niște nimicuri. Și sunt alții care vestesc venirea Domnului între ghilimele, punând niște date. În loc ca noi să fim vestitori ai venirii lui Hristos, prin comportamentul nostru, prin viața noastră, îi lăsăm pe alții să spună, să-i derute pe ceilalți. Și încă un an trece, și încă un an, și încă un an, în dreptul lui Samson au fost 20 de ani. Nu vrem, nene, că mi este greu să, că nu mai avem obiectivul acesta. Mi-aș dori, poate, începând din seara aceasta, mai sunt câteva minute și soarele apune și începe și sabatul. Poate m-aș bucura ca niciodată. Fiecare dintre noi, domnule, cu adevărat să vorbesc cu Dumnezeu sabatul acesta. De asta mi-este dat sabatul, nu doar să nu merg la muncă, nu doar să nu fac nu știu ce altceva, să nu fac de mâncare sau să nu cumpăr sau să vând câte ceva. Sabatul mi este dat ca să fie timpul meu cu Dumnezeu și să spun: Doamne, ce ar trebui să fac? Vreau și eu să urmez lumina aceasta. N-aș vrea să fiu ca cei 3.000 de iudei care am posibilitatea, dar nu vreau. Și dacă știi că sunt lași și nu mai am curaj, dă-mi tu curajul acesta.
Dacă știi la un moment dat că sunt anumite obiceiuri care ar trebui să fie date deoparte din viața mea, te rog, Doamne, ajută-mă, am să fiu arătat cu degetul, o să spun că sunt de modă veche, o să spună că nu știu ce la mai departe, nu mă interesează. Vreau din toată inima pe Tine, Doamne, să Te urmez. N-aș vrea să mai ascult de ei, ci de glasul Tău cu adevărat. Nu doar din când în când sau în sabat. Aș vrea în fiecare zi, în fiecare ceas, în fiecare dimineață, dacă se poate, vreau să-Ți împlinesc voința Ta. Și sunt convins, dacă fiecare dintre noi am face lucrul acesta, viața noastră ar fi alta. Pe final, când s-au întors cei 3.000 de iudei acasă și au văzut victoria lui Samson cu o falcă de măgar, iar ei au stat ca niște neputincioși, când s-au întors acasă, oare ce au gândit? Ce-au zis? Nu știu, n-aș putea să spun. Dacă și-ar fi dat atunci seama, n-ar fi trecut 20 de ani. L-ar fi chemat repede pe Samson să fie lider și să... Dar l-au pus judecător că merită, e fain, e bine să ai unul din ăsta, să fie așa ca un fel de bodyguard al poporului, da? Nimeni să nu se mai atingă de noi, dar niciunul să nu mai aibă curajul să meargă la luptă. E bine că este el. Nu unul trebuie să lupte, ci toți trebuie să luptăm. Și îmi doresc din toată inima ca toți să fim niște luptători. Dacă se poate, să-mi fac tot ceea ce îmi stă în putință, să îndepărtez tot ce înseamnă păcat din viața mea, să mă apropie de Hristos ca niciodată și dacă se poate, să-L pot vedea pe Iisus Hristos când El va veni pe nori. Să fie ținta aceasta noastră a tuturor. Amin.